Protestul de ieri din Piața Victoriei chiar a fost un succes. Să vină atâția oameni pe căldura aia și mai ales în plin sezon de concedii, când majoritatea românilor sunt plecați în vacanțe la mare, la munte sau în străinătate. Deci ăștia care comentează că unde sunt sutele de mii, milioanele de protestatari, de votanți, Călin Georgescu, Aur și așa mai departe. Ei, oameni buni, să nu uităm că tot timpul marile schimbări au început cu puțini oameni și mai ales că nu a fost nicio mobilizare de partid, nu a fost Aur pot sos ca să zică hai mobilizarea și toată lumea la protest. Au avut diferite activități din ce am văzut partidele astea prin țară, iar din ce am înțeles s-ar pregăti un protest pe 1 august. Încă nu știu clar dacă va fi sau nu, dar aceasta este o dovadă că oamenii simpli nu vor să accepte aceste măsuri de austeritate cu care vine Ilie Bolojan, da? Premierul cu 5 vicepremieri și cei care fac reforme de fațadă, dar lor tot bine o să le fie, că nu o să fie, cum zic ei, solidar cu românii. Deci, oameni buni, trezirea națională s-a produs și, apropo, pentru cei care intră să comenteze pe aici la muncă sau așa mai departe, să știți că merg la muncă și studii am suficiente. Hai, ne vedem la următoarele proteste.